1, Gata. 2, 3, 4, 5. Bun. Ok, prima. Probabil parcă banale, dar eu cel puțin m-am uitat și am căutat și pe unele îmi dau chiar cu virgulă rău de tot. Mhm. Uh, Nu știu care e prima. Nu știu, eu pe asta o am prima. Ok, ok. Bun. Aceasta este o matrici. Am trecut mai departe, sunt la matrici și am trecut la legile de Ideea compoziție. este că la B să știi că n-ai decât să faci efectiv calculele aici, doar dacă n-ai greșit ceva la calcule. Am greșit cu siguranță, pentru că la un Iată, moment A de dat X înseamnă X minus 1, X minus 1, X, care vine înmulțit cu A de Y, care înseamnă Y minus minus 1, 1, Y minus 1, Y. 1 și Y. Ok. Două matrici se înmulțesc linie Linie cu coloană. și cum va veni? XY, da, pe lângă XY minus 1, X pe lângă, Plus, da, plus, zi, XY minus 1, nu? X X ori Y minus minus 1. 1 pe lângă Y minus 1. Ok, da, că voi e, ok, ok. Asta ai greșit? Uh, eu am ajuns, nu, am ajuns mai departe. Nu știu unde am făcut. Am ajuns mai departe, doar că spre sfârșit m-am pierdut și îmi dă un 1 pe care eu nu l-am. Mă uit în acea culegere, ok, și mă uit și la rezultat să văd ce îmi dă mie și ce a dat Da, da, acolo. da. Și nu mi-a dat niște 1 acolo. Eu le-am înmulțit, Da, îmi desfac parantezele și o să am XY. Ăsta face X. XY, da? Plus 1. Nu. Minus X. X, da? Minus X. Minus Y și plus 1. Da. Apoi XY minus X plus XY minus Y. Ok. XY minus Y plus XY minus X. Apoi XY minus X minus Y plus 1 și plus XY. Corect? Ok. Ăsta înseamnă 2 de XY minus X minus Y plus 1, 2 de XY minus X minus Y, 2 de XY minus X minus Y și 2 de XY minus X minus Y plus 1. Ok. La cea din stânga, pe coloana din stânga, Da? aici, de exemplu, în culegere eu am un plus 1 minus 1. Îți trimit poză. Ei trimitem poză. Ideea este că acum ăsta se repetă, după cum observ. Și dacă te uiți, este exact forma matricei A de X, 2xy minus X minus Y. Da. Da, gata, știu ce vrei să zici tu. Gata, stai că m-am lăsat și eu puțin păcălit. Nu mai e nevoie, că știu ce au scris ei acolo. Ei, ideea este că nu ăla se repetă care ți l-am făcut eu. Dacă observi, ăsta este cel care se repetă. Îl vezi? Ok. No, ăsta este cumva noul X. Tu, dacă te uiți sus aici, îți lipsește acel plus 1, corect? Da, da. Și atunci tu, dacă îți lipsește, ți-l adaugi și ți-l scazi. Că l-ai adăugat, că el îți lipsea. Dar dacă l-ai adăugat, trebuie să-l și scazi. Și scazi ca să... Și Da. atunci și aici plus 1 minus 1, însă acum îl ai și aici Și l-am și jos. și aici. Și acum se vede că de fapt ai matricea aia A de 2xy minus x minus y plus 1. Înțelegi? Deci, da, deci aici era, că mă uitam, deci făceam tot calculele, într-un final le-am făcut și am zis, băi, de unde sunt unul ăștia? Deci nu puteam să-mi dau seama. Trebuia ca să vedem că e forma aia, știi?
Am înțeles, am înțeles. Da, da, da. Aia e toată faza. Da, da, da. Apoi la C, de foarte multe ori la matrici, la subiectele 2 și 3, subpunctele C se rezolvă cu subpunctele B. Da, da. Și atunci, eu dacă am A de X înmulțit cu A de 1 pe 2, da? Cum am, de exemplu, în partea dreaptă, ok? Da. Bună ziua. Conform subpunctului B, în loc de Y am 1 pe 2 și va veni A de 2 ori X ori 1 pe 2 Da. minus X minus 1 pe 2 plus 1, corect? Da. Ăsta cu ăsta se taie. Rămâne atunci mai departe A de X minus X, aici aduc la același numitor, minus 1 pe 2 plus 2 pe 2, corect? Da. Ăsta cu ăsta iară se taie Da. și îți dă A de 1 pe 2. Am înțeles. Da, știu că sunt legate. M-am uitat la toate punctele, am făcut destul de multe exerciții. Păi tocmai. Și atunci A de X ori A de 1 pe 2 ori iarăși A de Y. Păi primii doi i-am calculat aici și mi-a dat A de 1 pe 2. Compus cu A de Y. Calculat ai să vezi că îți dă A de 1 pe 2. Da, da, da. Eu n-am mai mers mai departe pentru că mă încurcasem acolo la punctul B. Minus 1. Da, acolo nu mai... Acum e clar? Da, da, da. Da, că da. tu o să ai A de A mai departe egal cu A de 1 pe 2, de unde înseamnă că A e 1 pe 2. Deci ideea la B acolo trebuie să adăugăm ca să aducem la Aici, forma... da, era puțin mai delicat exercițiu, că într-adevăr, băi, trebuia să adun și să scazi, știi? Adică era un artificiu și aceste artificii, sunt puțin mai delicate. Am înțeles, am înțeles. Bun. Mă duc la următoarea poză atunci. Da. Ok, stai să facem mai mică, să o rotunjim. Exercițiu. Ok. Hai să le luăm. Cinciul, nu știu ce am cu astea, sunt... Aici, când îți cere distanța de la punctul B la dreapta AC, noi avem o formulă, care este exact formula de distanță de la un punct la o dreaptă. Ok, care este acesta? Este în felul următor. Distanța de la un punct, să zic, A la o dreaptă D, unde dreapta D este de ecuație AX plus BY plus C egal cu 0, această distanță se determină ca fiind A mic ori X indice A plus B mic ori Y indice A plus C mic, într-un modul, toată asta, supraradical din A pătrat plus B pătrat. Aceasta este formula de distanță. Acum, aplicată în cazul tău, stai să facem asta ca fiind formulă, că e cu roșu, aplicată în cazul tău, tu prima dată, tu trebuie să-ți găsești ecuația dreptei AC, că ție nu-ți dă ecuația, îți dă doar coordonatele punctelor A și C. Da, aici rezolvarea, mă uitasem la ce s-a folosit. Știi că rezolvarea poate să fie puțin diferită, pentru că e posibil să o calculeze cu aria. Cu arie, exact. Aici mie mi se pare cu aria puțin mai complicat să calculezi. Pentru că, într-adevăr, area unui triunghi e baza ori înălțimea asupra 2. Și atunci ei calculează cât e baza AC și apoi cât vine înălțimea. Da, cred că au calculat dreapta. Nu, au calculat altă bază. Baza nu știu care. Stai că aici sunt A și C, care A e pe axa lui OY și C e pe asta axa OX. Și se poate să fie, atunci să fie o chestie în care triunghiul meu să fie un triunghi oarecare, nu oarecare, un triunghi dreptunghi și posibil să fi mers pe o catetă ori catetă supra 2. Eu ceea ce ți arăt ca metoda asta funcționează always. Dar întorcându-mă, eu trebuie să-mi găsesc ecuația dreptei AC. Și ecuația dreptei AC se determină cu acel determinant în care pe prima linie este x, y1, pe a doua linie sunt coordonatele lui A, care sunt 0, 3 și 1 tot timpul, și ale lui C, 4, 0 și 1 egal cu 0. Tot timpul ecuația, determinantul este egal cu 0. Adaug primele două linii, 0, 3 și 1. Stai să mai dau niște anumituri. Ok, și vine.
Cum vine determinantul ăsta? Primele x ori 3 ori 1, Deci 3x da? 0 ori 0 ori 1, 0, 4y1, 4y. bun? Mai departe. 4 ori 3 ori 1, 12, Cu semn schimbat, nu da, uitați. minus 12, Da? x ori 0 ori 1, Care e 0? 0 și 0y1, 0. Egal cu 0. Deci ecuația dreptă este 3x plus 4y minus 12 egal cu 0. Aceasta este ecuația dreptei AC. Și acum hai să calculăm distanța de la B la AC, exact ce ne cerea problema, și aplicăm. A-ul la noi este 3 în ecuația dreptei, B-ul este 4 și C-ul e minus 12. Ok? Da. Și atunci, A mic, adică 3 ori prima coordonată x a lui B, care e 4, plus 4 ori a doua coordonată a lui B, care e 8, minus 12, că vine plus C, totul supra radical din 3 la a doua plus 4 la a doua. 12 cu minus 12 pleacă, 4 ori 8 face 32, modul din 32 e tot 32 și radical din 25 e 5. 32 pe 5 este distanța. Da, deci aici așa, într-adevăr, a fost cu aria și mă uitam după arie și, ok, băi, dreapta, ok, o calculez, ecuația o aveam aici, dar nu înțelegeam Tu de nu ce. trebuia să te gândești la arie, tu trebuia să te gândești distanța de la punct la o dreaptă. Că exact Da, nu zic că aveam formula, știi, dar eu văzusem acolo arie, bă, de ce ar pune sunt mai aria multe metode, aici? pentru că sunt mai multe metode de rezolvare, tocmai de aia. Hai să vedem cealaltă cu matricea. Tot asta este. Stai să o copiez. Copiere. Da, sunt două subpuncte de la 2. Aici e la fel cu ce nu am înțeles eu aici? Păi aici doar calcul, nu-mi dau seama, decât dacă n-ai făcut o greșeală de calcul. Nu, probabil. Ce zici? Da, adică aici, cum să aflu pe A și pe B la sfârșit? Ok, înțeleg că este calculul de... Dar cum trebuie să le extragem pe A și pe B din matrici? Păi nu, hai, fii atent, facem partea dreaptă de la B. Am 3 pe lângă A minus B. Nu, hai să facem partea stângă. Am A de A minus A de B, da? Care ăsta înseamnă A plus 1, 2A plus 1, A, 2A, din care scădem matricea A de B, care înseamnă B plus 1, 2B plus 1, B și 2B. Și va însemna, hai că mi pe aici. Fii atent, colțul din stânga sus e un A plus 1 minus B plus 1, cu paranteză. E foarte important cu paranteză, pentru că acel minus schimbă semnul la toți. E A plus 1 minus B minus 1. Și atunci ăsta cu ăsta pleacă și de fapt ție în colț îți rămâne A minus B. E clar? Da. La fel, 2A plus 1 minus 2B minus 1, 1 cu minus 1 se taie și atunci vine un 2A minus 2B. Corect? Da. Apoi A minus B și 2A minus 2B. Corect? Da. Dar dacă te uiți în această matrice pe care ai calculat-o, tu ai A minus B la fiecare element. Acel A minus B poate fi scos în față. E ca și cum dacă, de exemplu, dacă ai fi avut matricea 6, 12, 18, 24, da? Cum toate numerele se împart la 6, tu poți să-l scoți pe 6 în față și îți rămâne 1, 2, 3, 4. Corect? Da. La fel și aici. Tu scoți A minus B în față, pentru că la acest 2A minus 2B, tu de fapt ai un 2 factor comun pe lângă A minus B. Și atunci tu poți să-l scoți pe A minus B și îți va rămâne pe lângă ce matrice? Deci aia A minus B
Păi dacă am scos A minus B-ul, Păi ce, nu, ce ne rămâne? dacă 1 ar veni, nu? Da? 1, Jos tot 1 pe aceeași coloană. da? Da? A minus B, aici ar fi 2 minus 2. Nu, 2 rămâne Da, A doar minus 2. și la fel și jos. Și jos. E clar? Da, No. Acum, ce am calculat noi este aceasta, da? da. Trebuie mulțit cu aceasta, care e de fapt Care e tot la fel. același lucru, nu? Da. Și atunci tu ai un A minus B ori matricea 1, 2, 1, 2 înmulțit cu A minus B, iarăși, ori matricea 1, 2, 1, 2, da? Da. A minus B ori A minus B înseamnă un A minus B la puterea a doua, corect? Da. Și acum, hai să facem calculele la matricea asta cu matricea asta, linie cu coloană. Cum va veni? 1, 1 ori 1, 1. 1 ori 1, 1. Nu, deci 1 ori 1, 1. 2 ori 1, 2. Deci, Mai... cât e rezultatul? Că mie îmi trebuie rezultatul. Ok. Deci 1 ori 1. 2 ori 1, 2. 1, ok. 2 ori 2. Stop, stop, stop. Din nou te-am lăsat intenționat. Tu uiți să le adun. Vine 1 ori Da, 1 1 ori plus 2 1 ori 1. plus 2. Și cât face? 3. Ăsta trebuie să mi spui. Ok. Că uiți să mi le adun. Zi mai departe. Ok, 1 ori, mai apoi vine 2 ori 2, 4 plus și următoarea plus 4, 8. Nu știu ce faci tu acolo. Tu nu știi să le mulțești. Încă o dată. Am 1, 2, 1, 2 înmulțit cu 1, 2, 1, 2. Ok, Bine, ăsta ori ăsta, prima care linie, e da, 1. cu 1, 2 cu 1, după aia 1 cu 2 și Păi 2 da, cu dar 2. tu ai zis 2 ori Da, 2, da, 4. da, da. Păi da, da, dar să știi că astea sunt dovezi clare că nu ai săpat suficient pe la înmulțirea asta. Trebuie să faci multe înmulțiri. Și vine 2 cu 4, 6. Mai 6. departe, pe linia următoare, zi. Vine 1 ori 1, 1 plus 2 ori 1, 3. 3 și mai departe. Mai departe tot vine 2 ori 2, 4 plus Iarăși, de 4. unde 2 ori 2? 1 ori 2, scuze, la fel, 6. Din nou. Ei, și ăsta înseamnă, dacă te uiți, 3, 6, 3, 6, poți să scot un 3 în față, nu? Dacă se împart. Și rămâne 1, 2, corect? Da. Hai să vedem ce este în partea dreaptă. Păi în partea dreaptă tu ai un 3 pe lângă A minus B ori matricea A de A minus A de B, corect? Da. Adică am un 3 pe lângă A minus B Lângă 3, A minus B ori, ori 1. exact, A minus B ori 1, 2, 1, 2. Și după cum observ, obținem același 3 pe lângă A minus B la a doua, 1, 2, 1, 2. E clar? E la fel, da. Lămurit? Da, da, da. Apoi la subpunctul C este un exercițiu în care găsesc foarte multe greșeli la cei care lucrează matrici pentru că nu observă următorul lucru. Această paranteză care începe aici și care se termină aici. Nu legal. Deci, până să calculez eu determinantul, eu trebuie musai să fac suma asta. Deci nu fac determinant din fiecare din paranteză, că nu e corect. Deci eu aici trebuie să le adun mai întâi. Și atunci, prima dată voi aduna A de 2, da. A de 2 plus A de 3 plus puncte, puncte, A de N. Și va însemna A de 2. Cum va arăta A de 2? 2 plus 1, 3. 2 ori 2, 4 plus 1, 5. 2.
și 2 ori 2, 4. Plus A de 3, cum va arăta? 4, 7, 3, 6. Puncte, puncte, A de N, aici e clar, N plus 1, 2N plus 1, N și 2N, da? Da. Acum, tu o să zici, cum dracu adun eu toate astea? 3, 4, 5, 7, e o nebunie maximă. În primul și în primul rând, aici când ai calculat tu 3 plus 3-ul ăsta, asta e că ți-l și arăt, uite 3-ul ăsta, tu te-ai grăbit și ai spus că ai făcut pentru A de 2. E 2 plus 1 care într-adevăr face 3. Însă să știi că mai mult te încurcă. Tu aici trebuia să lași 2 plus 1. Și hai să vezi imediat de ce. În colțul din dreapta sus trebuia să lași 2 ori 2 plus 1, nu 5. Aici 2 și aici 2 ori 2. Da, așa că mi se tot schimbă culoarea. La fel și aici la 4. 7 și la 4. 3 plus 1, 2 ori 3 plus 1, 3-ul era 3 și aici 2 ori 3. De ce? Pentru că mai departe eu voi aduna poziție cu poziție, că așa se adună matricele. Adică colțul din stânga cu colțul din stânga la toate. Deci eu primul lucru care l-am este un 2 plus 1 plus 3 plus 1 plus puncte, puncte, n plus 1 egal. Aici tu ar trebui să fii capabil să-ți dai seama câte elemente sunt adunate aici. Bine, poți să-ți dai seama și de aici. Câte matrici sunt adunate? Clasa, puteți interveni. Câte matrici sunt adunate pe banda albastră? N, nu? Nu știu. Păi aveam acolo. Dacă avem matrice de N, Deci câte matrici sunt acolo adunate? N-2. Nu? N plus 1. Nu? N matrici. Nu, nu sunt N. Ar fi să fie N-1. N-1. Și atât de evident, dar încă nu sunteți voi formați. Păi gândiți-vă cam așa, 2, 3 până la N. Deci dacă l-aveam și pe 1, era clar răspunsul, sunt N. Dar mie lipsește 1 și atunci sunt N-1 matrici adunate acolo. Deci eu am de-a face cu N-1 matrici, ceea ce o să mă ajute să adun 1 plus 1 plus 1 va veni adunat de N-1 ori. Și atunci vine N-1 ori 1. Și mai departe, 2 plus 3 plus puncte, puncte plus N. Cum facem suma asta, clasa? 2 plus 3 plus puncte, puncte plus N. N-ar trebui să fie suma lui Gauss? Dar este suma lui Gauss, doar că îi lipsește ceva. Ce îi lipsește? 1. 1. Păi îl adăugăm pe 1 și îl Și scădem. îl scădem. Exact. Și atunci eu aici o să am suma lui Gauss, adică cu cât va fi egal? Cât este suma lui Gauss? Nu știu, n-am ajuns acolo, sincer. Clasa 5-a. Chiar a 4-a, să știi, la mulți. Aia chiar am uitat atât de mult. Suma lui Gauss, vă mai dau, este n pe lângă n plus 1 supra 2. Deci o să am n pe lângă n plus 1 supra 2 minus 1. Deci eu aici am un n pe lângă n plus 1 supra 2 minus 1 plus n minus 1 ori 1 și vin începute calculele acestea pentru a vedea ce
ce rezultat avem ca să pot să fac determinantul ăsta. Ce profil este asta? Tehnologic. Tehnologic, ferească-mă, bunul sfânt. Deci dacă da așa ceva la tehnologic, e jale. Ai înțeles? Nu mai insista asupra lui, pentru că vin făcute toate calculele astea. Important este pentru început ca tu să stăpânești partea de înmulțit. E clar? Da, eu acolo mă îndrept. Ok, au B-ul și unde se poate C-ul. Aici Asta chiar este, nu- într-adevăr, e de muncit fiecare colț, cum îți spuneam, pentru că următorul colț pe care va trebui să lucrăm este acesta, plus acesta, plus acesta. Și de ce am lăsat eu să nu faci tu calculele, să zici 2 ori 2 plus 1 că face 5? Bine, să știi că putem să o facem și așa cum ai lăsat-o tu, pentru că observam că termenii sunt într-o ce sunt termenii mei? E un progresie, nu? Într-o progresie, sigur că da. Și acum noi deja ne-ar fi fost ușor, că noi știm că sunt n-1 matrici și atunci aș fi avut o sumă de n-1 termeni aflați într-o progresie aritmetică, știai primul termen, știai rația și uite că cred că mergea mai ușor așa. M-am încăpățânat eu, dar ăsta e un defect profesional pentru că această metodă de rezolvare, ce am făcut eu la galben, adică fără să adunăm, este specifică pentru clasa 5-a. Deci, la clasa 5-a ei nu știu de progresii și e evidentă treaba. Hai să vedem următoarea poză. Ok. Fui. Ok. Tăiere. Decupăm. Se consideră 4 puncte distincte, oricare 3 dintre ele necoliniare. Ca să aveți o imagine mai clară ce înseamnă 4 puncte distincte, oricare 3 dintre ele necoliniare, gândiți-vă la un patrulater. Vârfurile unui patrulater sunt practic 4 puncte distincte, oricare 3 dintre ele necoliniare. Necoliniare, adică nu sunt pe aceeași dreaptă. Calculați, nu. Cred că, scuze, poți să explici în continuare. 4 cred că nu e în regulă, de la 5. Acolo la combinate Dacă de tot l-am 4 început, de hai să zicem mai Da. departe. Calculați numărul dreptelor determinate de câte 2 din aceste puncte. Puteți să o faceți în felul următor, clasa. Uite, apropo, la examen, că vă ziceam că nu faceți niciun desen la examen. Aici puteți să faceți un desen la examen în ideea în care lucrați băbește. Adică câte drepte pot duce prin oricare 2 din aceste puncte. Păi am 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și exact așa. Bine, la BAC totuși nu faceți un desen și duceți și ziceți sunt 6. Eu aș fi mai elegant o țără și aș fi notat cu A, B, C, D și le-aș fi scris pe toate. AC, AB, AD și care mai sunt. Aceasta este metoda băbească. Metoda elegantă este folosind combinările clase. Pentru că înseamnă printr-o dreaptă, da, prin 2 puncte distincte, trece o unică dreaptă. Asta înseamnă că am dreapta AC, că am dreapta CA, este fix aceeași dreaptă. Și atunci eu am combinări de 4 elemente, că sunt 4 puncte, luate câte 2, pentru că pentru o dreaptă ai nevoie de 2 puncte. Și vine evident 4 factorial, 2 factorial, 4 minus 2 factorial, 4 factorial pe 2 factorial ori 2 factorial, 1 ori 2 ori 3 ori 4, 24, supra 4 și ne dă 6. Și acesta este răspunsul. Aceasta este metoda elegantă. 5. Întotdeauna, când mai vedeți simetricul față de, acest față de e cel mai important, față de. Deci când mai vedeți simetric și vedeți față de, să știți că față de n, în cazul meu, n e la mijloc. Deci din această afirmație, n este la mijlocul, să zicem,
segmentului M' sau MP, unde P e simetricul. Asta să o rețineți cu simetricul. E cel mai ușor de reținut cum să o vizualizați problema. Exact asta am. Am punctul M, am punctul N și zice să construiesc simetricul lui M față de N, care va veni exact la egală distanță. Uite aici, vine P-ul. Deci, vedeți, N-ul devine mijlocul lui M, P. Și atunci folosim formulele de la mijloc. Pentru că N fiind mijlocul lui M, P, o să am că XN este XM plus XP supra 2. Ok? Da. Adică XN este 2, XM e minus 1, XP e ceea ce vreau să aflu supra 2. Produs în cruce 2 ori 2, 4, egal cu minus 1 plus XP, de unde XP-ul meu e 5. Și la fel și pentru Y, YN-ul vine YM plus YP supra 2. Și cât da? E clar? Da. Calculul găsim și înțelesem. Voiam mai mult explicația aceasta aici, unde a insistat, cu față de N. Asta nu... Rețineți-o, când vedeți simetric și vedeți față de ce punct e trecut, ăla e mijlocul. Am înțeles. Da? E cel mai ușor ca să rețineți asta. 6. Se consideră acest triunghi, calculați măsura unghiului B. Acum, dacă vă uitați la acest triunghi, dacă le ridicați la a doua cele 3 valori, cele 3 laturi, nu obțineți relația lui Pitagora. Deci nu este un triunghi dreptunghi. Nu e dreptunghi, vedeți, nici măcar două laturi nu sunt egale, până ăsta e un triunghi total oarecare. Din păcate, singura metodă de rezolvare pe care o puteți aplica aici este teorema cosinusului. O altă teoremă pe care nu o veți primi cei de la tehnologic, cei de la științe mă aștept, dar la tehnologic nu. Teorema cosinusului ne spune dacă avem de a face cu măsura unghiului B, atunci se începe cu latura care se opune unghiului B și aceasta este latura AC. AC la a doua egal cu AB la a doua plus BC la a doua și vedeți, până în acest moment pare a fi Pitagora, de aceea îi se mai spune la teorema cosinusului ca fiind teorema lui Pitagora generalizată, dar nu se termină aici, că vine minus 2AB ori BC ori cosinus de unghiul B. Și acum, înlocuind AC-ul, hai să mi le ridic aici la a doua. AC-ul ridicat la a doua, cât va veni? Pe 3 radical din 5 la a doua. Și cât face? 5 ori 3 la a doua, 9, 45. Bun, BC-ul, ăsta e simplu, cât vine la a doua? 2 ori 9, 18. AB-ul l-ai calculat, ok, și BC-ul? 9 la 2, 81, 90. 81. Și acum înlocuim aici. AC-ul 45, AB-ul la a doua 18, BC-ul 81 minus 2 ori AB, adică 3 radical din 2, ori BC 3 radical din 5, ori cos de unghiul B. E clar? Și acum mă apuc să fac calculele. 45 egal cu 90, nu 90, cât face? Face 99 99. minus. 6 radical din... 6 ori 3, 18 radical din 10, nu? Da. Așa vine, 3 radical din 10. Sper că n-am zăpăcit eu ceva pe aici. Cosinus de unghiul B. Îi ducem pe ăștia, că e cu minus, îl ducem în partea alaltă și pe 45 în partea asta. Și o să am 18 radical din 10 cosinus de unghiul B
ca fiind 99 minus 45, adică 18 radical din 10 ori cos de unghiul B, ca fiind, aici vine 45, nu? Da. Nu, 54. 54. Așa că mi s-a schimbat asta. 54. Încoace. 54. Bun. Dar dă foarte urât. Numai un pic să nu fi greșit eu ceva la calcule. AB ori BC. AB. Am greșit eu. Am înlocuit BC-ul cu 3 radical din 5 și BC-ul este 9. Uite aici trebuie ori 9. Și atunci vine 6 ori 9, 54, nu? 54 radical din 2. Dus în partea cealaltă, 54 radical din 2. Trebuie să dea 45. Ce? Trebuie să dea 45. Ca Nu o să dea acum, că aici vine 54 radical din 2. Și atunci cosinus de unghiul B va veni 54 supra 54 radical din 2. Ăștia se reduc și îmi rămâne 1 pe radical din 2. Raționalizăm și vine că cosinus de unghiul B e radical din 2 supra 2. Asta înseamnă că unghiul B e de 45 de grade. Da, aici ce văzusem că asta o căutasem și ai zis că nu avem, nu ar trebui să primim. A fost ceva de genul cos de B egal cu BC pătrat. Da. Aceea este aceeași teorema a cosinusului exprimată cu cosinus de B scris egal. Supra 2 ori BC ori AB. Este fix aceeași treabă. Doar că eu sunt obișnuit să o scriu așa. Deci este aceeași teorema a cosinusului. Mie îmi place să o scriu așa ca să semene cu teorema lui Pitagora, că se numește și Pitagora generalizată. Ok. Hai să scriem aici teorema cosinusului. Ok. Mergem la următoarea. Să mergem mai aici. This one. Ok, determinant de A de A plus 1. Asta nu știu care. Ok. Păi cine este nu? Nu este 2. L-am acolo. Ok. Din nou, și aici, foarte mulți. Uitați de aceste paranteze. Deci mai întâi eu trebuie să fac cât este A mic ori matricea A de A plus matricea M. Deci am A mic ori matricea A de A, care înseamnă A 1, 3, 2, plus matricea M, care înseamnă 2, 1, 1, 2. Și o să vină A mic ori A, A ori A. Cum se mulțește A-ul ăsta cu matricea? Cum va veni? A ori A pătrat, ori A, ori 3A, ori 2A. Exact. Deci o să am atunci A pătrat plus 2 în colț, apoi o să am A plus 1 în colțul în dreapta, 3A plus 1 și ultimul? Este 2A plus 2. Exact. Acesta este. No, eu determinantul ăsta trebuie să-l egalez cu 0. Deci, facem determinantul. A pătrat plus 2, A plus 1, 3A plus 1, 2A plus 2. Cum va veni? A pătrat plus 2 minus 2A plus 2. Nu, înmulțit cu 2A. Înmulțit cu 2A, apoi este minus. Minus 3A plus 1 ori A plus 1. Multă atenție la paranteze. Desfacem parantezele. Cât vine aici rezultatul înmulțirii celor două? 3A pătrat acolo. 2A la 3A. 2A la 3A, scuze, plus 2A pătrat. Da.
plus 4a da, plus 4 da, minus și păstrați parantezele. În paranteze punem rezultatele pentru că 3a e la a plus doua, minusul ăsta. Da? 3a la a doua plus 3a plus a plus 1. Desfacem acum parantezele. Deci am 2a la 3a plus 3 plus 2a la a doua plus 4a plus 4. Cum va veni mai departe? Minus 3a la a doua plus 4a, Tocmai 3a pătrat plus... minus 4a. Tocmai asta și vă atrăgeam atenția. minusul din față, scuze, da. Minusul. Minusul. Ăsta cu ăsta pleacă. Cine rămâne? Un 2a la a treia plus 2a minus 3a la a doua minus 1. Păi ăștia poți să-i calculezi. Bine, minus a pătrat, Minus a pătrat minus 1. minus 1. Și ce am obținut aici este un polinom de gradul 3. Și polinomele de gradul 3, noi nu avem o metodă de rezolvare, dar când o să ajungi la polinome, ai să vezi că dacă ai un polinom cu coeficienți întregi, soluțiile raționale ale polinomului se află printre divizorii lui ăsta asupra divizorii lui ăsta. Și o să vină una dintre soluții care o observi și tu, probabil este a egal cu 1. Dacă tu înlocuiești, vine 2 minus 1 minus 1 și da egal cu 1. Însă, fiind un polinom de gradul 3, e posibil să mai am și alte soluții. Trebuie să vedem cum zice enunțul, să vedem. Dacă zice numărul real a, vedeți clasa, la singular, deja nici nu mai trebuie să o rezolvi asta. Spui direct a egal cu 1. E clar? Înțeles, următoarea lecție, polinomele. Da? În mod normal, acest polinom de gradul 3, pentru cei care sunteți deja la polinome sau cei care sunteți clasa 12, după ce observați una dintre soluții cum este a egal cu 1, voi trebuie să împărțiți polinomul la a minus soluția care ați găsit-o, adică a minus 1. Și obțineți restul 0, restul vă va da 0, și obțineți un cât, care e un polinom de gradul 2. Ei, celelalte soluții, pentru că fiind încă o dată un polinom de gradul 3, le găsiți prin rezolvarea câtului egalat cu 0, care este o ecuație de gradul al doilea. Bun. Ai de ceva cu a de minus, a egal cu minus 1, da? Ce ziceai? La ei spun că e minus 1? Da. Cum dracu nu minus 1 să dea? Că mie îmi dă aici 1. Zice cum? 2 de a la a doua minus 3, minus 3a plus 3 mai mic sau egal cu 0. Să fi greșit. Noi Diferit de aici la 0, diferit de 0, pentru orice număr diferit de 0, pentru orice număr real la obținem a egal cu minus 1. diferit de 0, ce treabă are diferit de 0? Hai, nu. Poate te uiți la alte enunți. Nu. Nu știu. Vedeți clasa cumva să se fi strecurat vreo greșeală aici când am calculat noi? A la doua... Eu cred că a rămas acel 4. Era Ce-a plus făcut? 4. Era plus 4 minus 1. A, așa este, mă. Dar de ce nu l-am văzut? Corect. Bine că mi-ai zis. 4 minus 1 face plus 3. Da? Și atunci au e minus 1. Corect. Dacă înlocuim, ăsta este rezultatul și atunci au este minus 1. Și atunci voi, cei care sunteți la polinome, ar fi trebuit să împărțiți cu a minus soluția care ați găsit-o, adică cu a plus 1 și obțineți câtul de gradul 2. Aceasta este. Am uitat pe 4 la minus 1. Nu, și eu am zis doar restul, că eu am completat. E vina mea. Bun, hai să vedem următoarea poză. Cred că este Ce avem ultima a aici? mea. Și aici n-am înțeles. Ok, am scos ecuația de gradul al doilea, doar că nu am înțeles de unde a luat pe, rezolvarea finală, un 4.
Și o să și spun soluțiile. Păi nu spune soluțiile. Clasa, cum determinăm intersecția graficului cu axa X? Ce trebuie să facem? Ok. Ce v-am zis? Când avem intersecția cu axa X, celălalt e 0. Adică cine este celălalt? Y. Y-ul egalat cu 0. Adică cine este Y-ul? Funcția este tot timpul Y-ul. Funcția egalată cu 0. Și avem o ecuație de gradul al doilea, x pătrat plus 2x minus 3 egal cu 0. Ăsta e un x plus 3 pe lângă un x minus 1. Deci avem două soluții. Minus 3 și 1. Da. Deci, graficul tău intersectează axa OX în două puncte. Într-un punct A de coordonată minus 3 cât este x-ul și 0, că y-ul tot timpul este 0, da? Și punctul B de coordonată 1 și 0. Acestea ți-s punctele tale. Iar problema își cere să calculezi distanța dintre acestea. Păi faci cu formula care o știm de la geometrie analitică. Cea cu radical. Distanța dintre două puncte și cu radical. Ok. Și atunci vine xb, care este 1, minus xa, și atunci vine minus minus 3, deci plus 3, totul la a doua, și 0 minus 0, totul la a doua. Și dă 4. Da. E clar? Da. Ce nu ți era neclar ție? Cum calculezi distanța? Ok, am înțeles. Știam că trebuie să calculezi. Deci dedusem de formulă și îmi și scrisesem. De fapt, aveam din lecție. Se rezolvă ecuația. Ok, scoatem x1, x2 și mai apoi nu am mai știut ce să mai fac. Păi cred că n-ai știut să scrii coordonatele punctelor. Ai uitat, Da, ai găsit? n-am știut cum Ai uitat că a doua dau pe coordonată. 4, da. A doua coordonată trebuie să fie 0, că deci la intersecția cu axa X. Clar? Exact asta a fost, da. Bun. Mergem mai departe atunci. Mulțumesc. Cu plăcere. Ok. Cine e autorul aici? Hai că le luăm pe rând. Cine a propus problema asta? Și eu cu cine să o lucrez? Hai că mă duc la următoarea și între timp poate se conectează. Cine a propus problema asta? Eu. Tu. Ok. Arătați că, foarte important, asta se dă și asta se cere. Da? E important să știi de la bun început să-ți separi ce ți se dă și ce ți se cere. Pentru că de multe ori, să știi, cred că ați observat sau ai observat tu, Daria, dacă tot ești la capitolul ăsta, problemele încep ceva de genul. Arătați că. Nu știu ce, știind că. Nu știu ce. Și noi suntem obișnuiți ca tot timpul, la începutul unei probleme, informațiile pe care le primim sunt cele care se dau. Și ce e la final e ceea ce se cere. Și tocmai arătați că era exact pe dos, e ceea ce se cere, știind că e ceea ce se dă. E clar? Aici n-a fost cazul. Bun. Ne întoarcem. Păi avem așa. Cosinus de x este tangentă de pi pe 3. Pi pe 3 câte grade înseamnă? 60. Și tangenta la 60 cât e? Radical din 3. Radical din 3. Stai mă puțin. Da, în fine. Sinus de x. Da. Ok. Îl ducem pe ăsta, împart cu sinus de x aici. Și o să vină cosinus de x supra sinus de x ca fiind radical din 3. Corect? Da. Dar cine este cosinus pe sinus?
știu. Cotangenta. Tangenta e sinus pe cosinus, cosinus pe sinus e cotangenta. Deci tu ai de fapt cotangentă de x egal cu radical din 3, corect? Da. Acum întrebare. Unde dă cotangenta radical din 3? La câte grade? 60, Nu e la 60. 30. La 30. Deci tocmai ți-ai aflat cât este x-ul. Păi de aici sinus de x va însemna atunci sinus de 30 de grade înseamnă 1 pe 2. Da. E clar? Da. Aceasta este o metodă cea mai simplă și rapidă din punctul meu de vedere. O altă metodă era să ridici asta la puterea a doua și îți făceai un cos pătrat egal cu 3 sin pătrat și pe cos pătrat îl scriai ca fiind 1 minus sin pătrat. Foloseai teorema fundamentală a trigonometriei și atunci aveai o singură necunoscută, sinus pătrat. Și îți scoteai sinusul din ecuația aia ca fiind 1 pe 2. Fără să mai afli unghiul. Înțelegi? Mhm. Dar asta mi se pare mai rapid. Bun. Mergem la următoarea poză. Ok. Cine este vinovatul? Tot eu. Totul. Intervalele de monotonie. Foarte important. Când am intervalele de monotonie, e clar, tu trebuie să vezi unde derivata e pozitivă, unde derivata e negativă. Musa, Da. nu? Că dacă derivata e pozitivă, funcția este cum? Crescătoare. Dacă e negativă, e descrescătoare. Păi, tu ca să vezi semnul derivatei, tu trebuie să faci tabelul. Da, eu nu știu cum să fac tabelul. Am început să spun că f derivat de x e 0. Bun, ăsta e primul pas. Uite, facem așa. Pasul 1. Facem așa pe pași. F derivat de x egal cu 0. Adică 2 pe lângă x minus 1 pe lângă x plus 1 supra x egal cu 0. O fracție este 0 când numărătorul, ăla de sus, e 0. Și atunci ai o soluție 1 și o soluție minus 1. Până aici e clar? Da, și doar prima aparține intervalului. Pasul 2. Tabelul. Facem tabelul. Dacă la subpunctul pe care te afli tu nu zice un anumit interval, și nu zice, vezi? Zice intervalele monotonia lui F, fără să zică vreun interval, atunci tu te vei raporta la domeniu. Adică domeniul tău este de la 0 la infinit. X, aici F derivat, aici F, da? Da. Ar fi corect, ar fi ca în dreptul lui 0 să pui o bară verticală, pentru că funcția nu există automat nici derivata. Vezi că ai 0 deschis. Sus, în tabel, vei pune valorile care le-ai găsit când ai egalat derivata cu 0. Mă, dar le pui pe alea care îs în zona pe care te afli tu pe tabel. Adică minus 1 nu-ți convine. Înțelegi? Da. Și pui doar 1. Până aici e clar? Da. Acum, tu știi că dacă x este 1, derivata ți e 0, că doar așa l-ai găsit pe x egal cu 1. Deci în dreptul lui 1 pui 0. Bun? Mhm. Ok. Și acum apare întrebarea. Ce semn pun eu aici și ce semn pun eu aici? Ei, semnul îl determin cel mai ușor alegându-ți tu valori. Zi-mi o valoare din zona 0,1. Ce număr să luăm? 1 pe 2. 1 pe 2. Și înlocuiești unde? În funcție sau în derivată? În derivată. Sigur că tu ești pe linia derivatei. Aici trebuie să completezi. Uite, aici ți-e derivata. Hai să înlocuim. F derivat calculat în 1 pe 2. Foarte important. Nu mă interesează cât dă rezultatul. Pe mine mă interesează cât e rezultatul, dacă e pozitiv sau negativ. Deci dacă îți dai seama, scriind, doar înlocuind că e pozitiv, scrii direct că e pozitiv. Deci cum va veni? 2 pe lângă 1 pe 2 minus 1 pe lângă 1 pe 2 plus 1 supra 1 pe 2. Ok. No, și fii atent cum să faci. Ăsta e pozitiv.
1 pe 2 minus 1 e pozitiv sau negativ? Negativ. Ăsta e pozitiv, nu? Ăsta e pozitiv. Da. Da. Sus ai plus ori minus ori plus. Ce fel de semn este? Minus. Și jos plus, nu? Da. Minus pe plus e minus, nu? Da. Deci tu aici ai minus. De cele mai multe ori e semnul următor. Pe zona următoare e semnul celălalt. Dar nu e o condiție. Și atunci, alegeți un alt număr de aici. Ce număr să alegi? 2. 2. No. Și uită-te în derivată și zi cum crezi că e rezultatul? Pozitiv sau negativ? Pozitiv. Pozitiv. Când derivata e negativă, cum ai spus că este funcția? Descrescătoare. Deci coboară, aici f de 1 și apoi crescătoare, da? Da. Dacă cerința este să determini intervalele de monotonie, tu vei scrie în felul următor. F descrescătoare pe minus infinit 1 și F crescătoare pe 1 infinit. Corect? Da. That's it. E clar? Da. Bun. Subpunctul C. Ești atentă la subpunctul C pentru că e foarte interesant subpunctul C. Aceste inegalități le veți întâlni mai mult ca sigur la BAC. Ei, această inegalitate ce cere să o demonstrezi nu e picată așa ca praful saharian. Da? Ea e cu legătură cu ce ai tu în problemă. Are o legătură cu funcția, corect? Da. Așa, la prima vedere, dacă te uiți, am ln și am ln. Doar că sus în funcție este evident ln din x, dar jos ai ln din 2 pe 3. Da? Da. Și atunci, primul tău gând ar fi, dar dacă ar fi, de exemplu, în locul lui x, 2 pe 3, nu? Da, Da? să facem un F 2 pe 3. Exact. Și atunci, uită-te tu la funcția ta Da. și hai să o prelucrăm pe asta. Ce trebuie să fac mai întâi la asta? Ce are în fața logaritmului în funcție? Are un minus 2, nu? Da. Să o înmulțim cu un minus 2. Exact. Și o să vină. Minus 2 ln, din 2 pe 3, Mai mic sau egal cu 10 pe 32. am fost sigur. Pe 36. Ai făcut două greșeli. Prima, una care până te mai obișnuiești, ți-o accept. Faptul că atunci când înmulți, se schimbă și orientarea. Da. Deci vine mai mare sau egal. Și tu să înmulțești 5 pe 18 cu 2 și tu să înmulțești și 5 și 18-le? E posibil așa ceva? Deci, ai 5 pe 18, hai mai bine să simplificăm. 1, 9, 5 pe 9. Da. Cu plus, pentru că minus ori minus face plus. Ce trebuie să adun aici mai departe? Da, m-am dat de gol. Deci adunăm, ce adunăm? Un x pătrat. Care cât am stabilit noi că este x-ul? 2 pe 3. Deci adun un 2 pe 3, totul la a doua. Deci avem 2 pe 3, totul la a doua, minus 2 ln din 2 pe 3, mai mare sau egal de cât? Cât va veni în partea dreaptă? 4 pe 9. Nu. 4 pe 9 și cu 5 pe 9 face 9 pe 9, care e 1. Da. Deci, în partea stângă ai f de 2 pe 3 mai mare sau egal ca 1. Corect? Da. Bun. Asta e ceea ce trebuie tu să demonstrezi. De acord? Da. Acum aici te vei uita. Aici este cheia întotdeauna. Să știți că acest tabel este atât de interesant pentru că el oferă cumva ca și pe o hartă. Știți, când vedeți un traseu, puneți și vedeți pe unde se duce, până unde urcă, până unde coboară. Asta se întâmplă în tabel. Conform tabelului tău, valorile funcției tale, vezi, scad, e ca și scad temperaturile, da? Până la
cea mai joasă temperatură F de 1 și apoi cresc temperaturile, corect? Da. Gândește-te, în săptămâna asta au scăzut temperaturile până la 5 grade și apoi au crescut. Tu ce o să zici? Băi, săptămâna asta au fost temperaturi mai mari sau egale cu 5 grade, nu? Da. La fel și la funcție, voi face același lucru. Conform tabelului, oricât i-ai dat tu o valoare lui x, orice x ți-ai alege, e mai mare sau egal decât f de 1. F de 1 e cea mai joasă valoare posibilă. Adică orice valoare ai dat lui x e mai mare sau egal decât f de 1, care ne uităm cât este f de 1, cât va veni f de 1? 1. 1, pentru că ln din 1 e 0, da? Da. Și atunci vine 1. 1. Păi dacă pentru orice x aici, orice x, păi dacă tu pui în locul lui x f de 2 pe 3, nu e mai mare și el decât 1? Ba da. Asta. E clar? Da. Deci, mai lucrează tabelul, ți-am spus, pasul 1, derivata, o egalezi, vezi ce valori pui, îți alegi valori în tabel ca să vezi semnele. Ok? Da. Bun. Mergem mai departe. Mai am eu o întrebare. Sigur. Deci, la subiectul 1, la exercițiile cu ecuații, ne-a spus când nu știm să punem condițiile de existență, să rezolvăm practic ecuația care e acolo, că putem să facem la sfârșit verificarea. Corect. Am trimis tema pe grupul de Facebook și fetele mi-au corectat cu... Alina? Nu Alina. știu, stați. Alina. Așa, Da. și ce a zis? Să scriu condițiile de existență, să le rezolv, dar eu la sfârșit aveam și verificarea. Nu, nu e greșit. Ignor-o. Bine. Ignor, da? Hai să vorbesc eu cu Alina. Bun. Mă întorc. A cui este poza aceasta? Ok. Ștergem. Mergem la următoarea poză. A cui este poza aceasta? A mea. A ta. Bun. Ia zi. Dacă este corect, am un dubiu la, cum să zicem, la 2 ori, 3 ori, 4. Păi, în primul rând, văd ceva ce nu ar mai trebui să văd. B-ul, la acest A plus B totul la a doua, B-ul este 3i, corect? Da? Ei, formula este A la a doua plus 2AB plus B la a doua, de acord? Da. Păi acest B la a doua nu e scris corect. Tu trebuia să ai 3i într-o paranteză, totul la a doua. Ok? Cu toate că tu în mintea ta aveai deja parantezele, dar n-ai scris parantezele, ok? Ok. Eu am văzut într-un video și am văzut și fără și eram în dubiu. Păi dacă era fără, înseamnă că deja am și scris direct rezultatul. Am văzut în unele video se face direct, adică în loc de 3 a venit un 9i, uneori. Parcă am văzut. N-are cum, n-are cum. N-are cum. Nu, N-are nu. Deci clasa, ca să ne înțelegem, uite ce spune Florin. Evident, eu sunt om și ca orice om pot să fac greșeli. Asta de departe. Și sunt foarte talentat. Dacă vi se pare ceva, bă, dar stai aici, de ce ai făcut așa și n-ai făcut așa? Sau nu vi se pare ceva care are logică? Faceți print screen, faceți poză cu telefonul, faceți cu ce vreți sau transcrieți sau îmi ziceți clar și ne uităm împreună. Pentru că e posibil să fie o greșeală, dar în același timp e posibil ca voi să nu înțelegeți ce am făcut și atunci vă explic încă o dată, da? Deci fă un print screen când mai e la alea. Spre exemplu, la 9i, într-una din video, era tot 3i la a doua. Dar la paranteza a doua era 16i la a doua. Așa am zis. Fă poză cu... Numai un pic, e pe video-ul meu? E pe una din... într-o video înregistrat ca acum. Ok, E cu A și B, mi se pare. Fii atent. Încearcă să cauți video-ul ăla și fă-i poză cu telefonul. Da? Ca să și corectezi, ca să nu mai fie dacă e vreo greșeală pentru celălalt. Da, Aici trebuie paranteză. Dar în principiu, cu excepția parantezelor, este bine. Sigur. Am făcut așa, logic. Ok, e bine, 16 minus 9, ăsta e corect. La celălalt,
aceeași poveste cu parantezele, 4, Da. dar ai socotit bine, 9 minus 16, ăsta e minus 7, minus 24. Corect. 4 plus 3i, ce scrie? Ai înlocuit rezultatele. Minus 7, da, e corect. E bine. Mulțumesc. E bine, asta e corect. Aveți grijă cu acele paranteze. Da. Bun. Un lucru de reținut. Alte poze. Mă întorc. A cui este exercițiul ăsta? Încă o dată întreb. Eu vă părăsesc că intru într-o altă ședință. Hai. See you next week. Yes. A cui este? Nimeni nimic? Stai un pic, că poate mi-apare. Pe grup văd că a trimis un băiat Valentin, dar nu e în meeting. Ok. Posibil, da. Poate că am văzut că tot a intrat și a ieșit. Deci poate are ceva probleme cu internet. Alte întrebări? Apropo de ce mă întrebai tu, Daria, de colega mea, adevărul este că ea are mintea de Mate Info și la noi la Mate Info nici măcar o dată nu ni s-a spus când eram elevi, sub nicio formă, că se poate face verificarea sau mai știu eu ce. Nu. Ne punea să rezolvăm condițiile de existență, să rezolvăm inclusiv și tot felul de situații în care aveam de-a face cu tabele de semn complexe, nu? Nu există așa ceva să faci verificare. Nu. Da, păi și pe mine m-a scos la tablă la un exercițiu de ăsta și am făcut verificarea la sfârșit fără să rezolv ecuația la condițiile de existență și mi-a zis că îmi scade punct, că Nu e e în adevărat. Nu e adevărat. Chiar era o discuție, nu de BAC, de clasa 8-a la un examen de evaluare națională. Cred că o să-l găsesc, e pe un grup de discuții de profesori de mare. Sub nicio formă nu-ți scade. Deci nu îți face griji din punctul ăsta de vedere. Nu. Am înțeles. Hai, clasa. Alte poze. Da, și exact ceea ce ți-am arătat eu, să știi că suntem mulți profesori care facem treaba asta. Mulți de tot. Verificarea asta mi se pare cel mai ok. Și știi de ce? Pentru că avem ecuațiile iraționale în clasa 10-a și acolo apar condiții peste condiții de existență și nu prea poți să le ții ritmul. Alte întrebări? Eu nu mai am, atât am lucrat, atât am reușit, atât am... Mai pun asta aici. Dar întrebare referitoare la corectări. Ok, dacă eu știu că am, să zicem, am făcut exercițiul și cum exemplul Dariei, ok, am făcut verificarea și n-am scris condițiile de existență și conform calculului meu, ok, trebuia să iau atât. La contestație am acces la lucrare, Nu. să văd că, ok, eu știu sigur că am făcut verificare. Nu, din păcate asta chiar văzusem, era una dintre cerințele asociațiilor de elevi, parcă așa se numesc, că și ei sunt constituiți în asociații, era una dintre cerințe și mi se părea justificată, să ai dreptul să-ți vezi și tu lucrarea. Da, n-ai dreptul. Nu poți să vezi lucrarea. Da, nu știam asta, am zis să întreb că tot a deschis subiectul. Asta e sistemul de Adică, învățământ. dacă fac o contestație, este cumva doar cuvântul persoanei care corectează și atât. Adică nu există cuvânt contra cuvânt, să zici măcar, băi, mă apăr. Da, Este o situație total absurdă. Uite, tu ești din București și pot să-ți dau un exemplu chiar din București. Copilul meu e clasa 1-a, da?
Cei care sunteți din București ați auzit de Colegiul Goethe, da? Unde e un colegiu cu predare în limba germană. Pentru cei care nu sunteți din București, în acel colegiu, la Goethe, tu nu te poți înscrie că stai aproape de școală, cum e la celelalte școli. La Colegiul Goethe tu trebuie să dai un examen. Examen care nu e un examen scris, e un examen oral, pentru că, încă o dată, discutăm de copii care vin de la grădiniță, da? Deci să ne înțelegem. Și așa să înțelegeți, copilul meu, Atena Grădinița a venit și a dat examenul în felul următor. Noi, părinții, am așteptat afară, în afara curții școlii, copilul a intrat tip-tilic, adică la 5 ani, 6 ani, că atunci treci în clasa pregătitoare, se duce înăuntru, în școală, nu știi ce se întâmplă, n-ai nicio informație, nimic. Iese copilul, zice, ba, am știut, dar știi tu cum e la 5-6 ani. Am știut, n-am știut. Aia e. Și aștepți rezultatele. Nu știi nimic din ce se petrece în timpul examenului. Și apoi se afișează rezultatele. Acel test de Fă contestație. La ce vârstă, să faci contestație? Că nu e nimic acolo. Tu nu poți să ataci nimic. Ce să ataci? E acel test de vârstă, că nu avea vârsta sau Nu, pur și nu, simplu nu. așa se intră. Așa se intră. Așa se intră. Băiețelul meu are 5 ani și jumătate și el ar trebui, zicem, dacă vrei să Da. dai mai devreme la școală, ar trebui să dea un Nu, test. aia e altceva. Aia e altceva. Da, am crezut că deci Da, ăsta da, e- știu. da, dar oricum este la fel de absurd. Adică- Asta ca să înțelegeți sistemul de învățământ din România. Din păcate, dacă faci contestație, nu poți să-ți vezi lucrarea. Și e o problemă foarte mare pentru că rămâi cu... Sper să nu fie situația voastră bat în masă, să nu... Bă, nu, noi povestim acum, sper să nu aveți situații de contestație. Oricum, după ce dați acel examen, da? Mi se pare că contestațiile se depun până în ziua următoare. Eu am făcut o contestație și am obținut 50 de puncte. Să-mi dați telefon și discutăm concret pe lucrarea voastră, da? Încercați să țineți minte tot ceea ce ați făcut ca să fiți cât mai clar, da? Și apoi eu vă pot ghida, adică vă pot spune, bă, ai 0 șanse sau ai șanse, obligatoriu fă contestația, deci mă puteți suna fără probleme. Păi tocmai de asta ar fi plauzibil să poți avea acces la lucrare, pentru că Nu. este destul de greu totuși să reții chiar tot ce ai făcut sau la exercițiul respectiv, unde poate chiar ai destul de mult de muncă și poate, nu știu, un semn sau, eu știu, a făcut diferența sau tu nu-ți mai aduci aminte ce semn a fost acolo. Și e greu să ai imaginea în cap. Nu te mai gândi. Da, nu. Nu o să fie cazul. Nu cred că o să Da? ajung acolo. Noi trebuie să gândim optimist, da? Da, E ca și da, la da. Dinamo. Nu o să jucăm barajul. Noi rămânem direct. Sau cel mai bun exemplu, s-a întâmplat. Nu au avut liniile la VAR pentru că nu au fost clare. Asta e România. De-aia Exact asta a fost. mor cu legea în mână, din păcate, să știți. De asta nu le-am mai difuzat. Așa și cu lucrările. Nu ai acces la ea că... Nu funcționează. Alte întrebări, clasă. Haideți, e păcat. Întrebați-mă tot ceea ce vi se pare dubios, tot ceea ce ați văzut pe acolo. În sfârșit a venit de la Daria. Ia să vedem, Daria. Ok, ce să facem aici? Asta? Da. No, asta e clasică cu teorema fundamentală a trigonometriei. Pentru că tu, dacă știi cât este cosinus de x, prin ridicare la a doua, îți afli cât este cos pătrat de x, 4/9, și tu știi că indiferent de x, sin pătrat plus cos pătrat face 1. Și ăsta fiind 4/9, dus în partea cealaltă, obții că sinus pătrat e 1 minus 4/9 și asta înseamnă 5/9. Și acum, foarte important, de regulă pentru profilul tehnologic nu se iese din cadran 1. Cadran 1, adică discutăm de între 0 și 90 de grade. Pentru științele naturii și mate info, evident, se mai sare de cadranul 1. Adică se mai intră în cadranul 2. De ce e importantă această afirmație? Pentru că, în mod normal, rezolvarea de punctaj maxim a acestui exercițiu ar fi că, aplicând radical să mă scap de putere, radical din ceva la a doua înseamnă modul.
Și aș avea modul din sinus de x ca fiind radical din 5 pe 9. Sau poate, dacă e să nu vă complic prea tare, gândiți-vă la ecuațiile care noi le-am întâlnit de genul x pătrat egal cu 9 și vă ziceam care sunt soluțiile. Și voi ziceați 3. Și vă ziceam, da, dar mai e una. E și minus 3. La fel și aici. Hai, fără modul, să nu vă zăpăcesc, aș avea că sinus de x este radical din 5 pe 9. Asta înseamnă un radical din 5 pe 3, că radical din 9 îl pot calcula. Sau sinus de x minus radical din 5 pe 3. Însă, acest cadran, faptul că x-ul se află între 0 și 90 de grade, face ca această soluție să nu convină. De ce? Pentru că pentru x între 0 și 90 de grade, sinusul de x e pozitiv. N-are cum să fie negativ, că suntem în cadranul 1. E clar? Da. Alte întrebări? Eu nu prea înțeleg integrarea prin părți, dar n-am un exemplu. Caut acum un exemplu. Hai că vine una în cap mie. Bine. Uite asta. Integrală din x la a doua ori ln din x. Aceasta se face prin părți. Sper că îmi iese. Îmi iese. Nu-mi iese? Sau îmi iese? Îmi iese. Nu știu ce valori să-i dau. Hai să-i dau între 1 și e, ca să fie o integrală definită. Da? Integrarea prin părți este în felul următor. Integrală din f ori g derivat este f ori g minus integrală din așa, f derivat ori g. Aceasta este integrarea prin părți. Tu când ai de a face cu o integrală pe care o rezolvi prin părți, tu trebuie să-ți identifici cine este f-ul și cine este g-ul. Dar tu nu că îți identifici cine este g-ul, că dacă te uiți la formulă, tu trebuie să-ți identifici cine este g-ul derivat. Ok? Și atunci, fii atent. Dacă tu ai presupune că g-ul derivat în ordinea în care ai tu aici ar fi ln-ul din x, da? Automat g-ul nederivat se determină făcând integrală din ln din x. Și aici e complicată treaba, nu foarte complicată, dar nu ai în tabel. Și atunci nu convine. În schimb, dacă iei g-ul derivat ca fiind x pătrat, g-ul nederivat este integrală din x pătrat, care este, tu o știi, cât e integrală din x pătrat? Nu te aud, să știi. X la o 3 asupra 3. Exact. Și uite că pe ăsta l-ai putut găsi. Și atunci, dacă g-ul derivat îți este x-ul pătrat, f-ul rămâne ca fiind ln-ul din x. De unde f-ul derivat vine cât? 1 supra x. 1 supra x. Și atunci, îi dăm drumul la integrală. Deci, am integrală de la 1 la e din x pătrat ln din x dx ca fiind. Folosim formula f ori g. Păi, f-ul la noi e ln din x, ori g-ul la noi este x la a treia pe 3. Calculat între 1 și e. Corect? Da. Minus integrală din f-ul derivat, care e 1 pe x, ori g-ul, care este x la a treia pe 3. De x. E clar? Da. Ăsta vine calculat, iar aici se reduce x-ul cu x-ul, 1 pe 3 ți-l scoți în față și vine integrală din x la a doua de x. Care este formula? Cât e integrală din x la a doua?
Ai mai văzut, de fapt. E x la 3a pe 3. Calcula și ăsta între 1 și e. E clar? Da, mulțumesc. Plăcere. Alte întrebări, clasa? Gata, nu mai aveți întrebări? Adriana, mă auzi? Da, domn profesor. Ia zi, Adriana. Eu nu prea am lucrat săptămâna aceasta și nu am Ok. ajuns la următoarea temă sau Păi fii să... atent, hai să facem că mi se părea aia că ce a trimis-o... Nu ia ta poza asta, nu? Nu, n-am Ok. trimis nicio poză. Hai să o facem asta împreună. Dacă tot colegul tău, Valentin, nu a reușit să o faci, să fie prezent. Hai că o luăm pe rând. Primul exercițiu. Am de arătat că 2 pe 3 ori 0,3 plus 3 pe 2 împărțit la 4 face 1. 2 pe 3 ori. Cum se scrie sub forma fracție 0,3? 3/10. Bun. Plus 3,2. Cum se scrie sub forma fracție? 32/10. Împărțit 4. Cum se scrie sub forma fracție? 4/1. Așa. Egal cu 1. Ce facem aici la înmulțirea asta? Ce am putea face? Să simplificăm, 10 cu 2 se împarte. Și aici rămâne 1, aici rămâne 5. 5. Și 3 cu 3 rămâne 1. Da. Deci cât vine rezultatul? 1/5. Bun. Plus. Ce se întâmplă cu împărțirea a două fracții? Se scrie prima fracție, iar apoi se... Se răstoarnă, da? Da, da. Bun. Ce facem aici acum la înmulțire? Ce putem face? La fel, să facem 4 cu 32. Aici Prin 1 4, sus. 8. La fel poți 8 și cu 10 se împart la ce număr? La 2. Sus rămâne. 4 și jos 5. Bun. Și atunci ai un 1 pe 5 plus 4 pe 5, corect? Da. Care înseamnă 1. 1. Da. Bun. La al doilea. Așa. Se consideră acest număr complex Z ca fiind 3 plus 2i. Arătați că. Eu trebuie să arăt bucata asta. Ce crezi că ar trebui să facem? Nu știu. Păi să înlocuim Z-ul cu cât zic ei, nu? Ah. Deci, cum o să vină? Um, Dacă înlocuim, cum va veni dacă se înlocuiește Z-ul? Cum va arăta? deci fiecare cu fiecare, adică Nu, 2... înlocuim Z-ul cu 3 plus 2i, Adriana. Deci cum va veni? Aici, în asta, de desubt. Cum o să vină? Da. Mă înțelegi ce avem de făcut sau nu? Nu prea. Dar fii atent. Facem așa. Ăsta e Z-ul, da? Da. Păi eu trebuie să-l înlocuiesc cu ăsta. Deci, cum va veni? 3. 3 plus 2i Da. plus
13 pe 2. 13, din nou pe 3 plus 2i. Da? Egal. Gata. Eu trebuie să arăt că dă 6, că propoziția Da. asta e adevărată. Ok? Da. Bun. Acum, fie ți aduce aici la același numitor, fie aici amplifici cu conjugata, ca să te scapi de i-ul ăla de jos. Care e conjugata numitorului aici? 3 minus 2. Corect. Și avem, deci, 3 plus 2i plus 13 pe lângă 3 minus 2i, iar jos ce o să am? 3 minus 2 pe lângă 3 plus 2. 3 minus 2i pe lângă 3 plus 2i, care cu cât este egal? Ce formulă avem aici? A minus B pe lângă A plus B. Care este? A la a doua minus B la a doua. Deci o să vină A la a doua minus B la a doua. E clar? Da. No. Asta înseamnă cât? 9 minus 4i la a doua. Ok. Doar că I la a doua este egal cu 9 minus 4. minus 1. În mod normal îți spune, dar dacă nu îți spune la numere complexe să nu uiți I pătrat e tot timpul minus 1. Ok? Am înțeles. No. Facem calculele. Cum vine? 9 plus 4. 4, adică 13. 13. Uite-l și pun aici. Ce putem face acum la fracția asta? Uh, 13. Și ne rămâne atunci 3 plus 2i plus 3 minus 2. Ce pot face acum? Plus 2 cu minus 2, Exact. Și ne rămâne cât? 6. Ce trebuia să arătăm? E clar? Da. Copiere. Hai să vedem următoarea problemă. Tăiere. Arătați că. Bun. Noi trebuie să arătăm că asta ne dă 9. Ce crezi că ar trebui să facem? Să desfacem parantezele. Te ascult. Cum va veni? 12 minus 3i Da? plus 3i plus 3i la a doua. Ok. Ce putem face mai departe? Minus 3 plus 3 se reduc. Deci o să am 12, 3 la a doua. dar I la a doua am stabilit că Este este... minus 1. Ori minus 1. Înlocuim direct. Și atunci cum va veni? 12 minus 3, adică 9. Ce trebuia să arătăm? Da. Clar? Da. Bun. Hai că mai văzusem o poză. Asta e tot. Bun. Alte întrebări, clasa? Bun, păi dacă nu mai sunt alte întrebări, nu o să spunem bancuri, că nu are niciun sens să spunem. Ne vom vedea săptămâna viitoare program normal, marți, da? Lucrați, ca să aveți ce să întrebați. Foarte important. Ok? Da, serie Da. de polinoame săptămâna viitoare. Da, apucați-vă, apropo de polinome, v-am spus, feeling-ul meu este că anul acesta vor fi polinome. Da? Deci, atenție la polinoame. Nu uitați, pe data de 11 mai, simulare, da? Ultima simulare organizată de noi. Ok? Da.
Pe timpul verii mai faceți curs? Tu l-ai vetă. Robert, dar te bat cu mâna mea. De ce? Păi nu știu, eu sunt 11 și de-aia întreb, că aș mai vrea să Ești, nu continui. știu, mă, dar lasă-mă, mă, Robert, între 11 ați încarci bateriile, urmează clasa a 12 anul greu. Nu te năcăji. Bine. Da? Ce mai e pe la școală, apropo, dacă tot mai ai? Știu că îmi ziceai tu de matrici la un moment dat, nu? Da, tot la sistemele matrici alea. am rămas. Și cu sistemele, cum sunteți? Nu ne-am mai dat sisteme așa grele. V-a zis că a fost doar și un exemplu. Ok. Dar tu ce profil ești, practic? Matinfo. Și voi n-ați mai făcut sisteme. Nu. La Mate Info se dau sistemele, să știi. Da, am mai lucrat sisteme. Dar nu o să dea decât sisteme din alea cu 3 linii și 3 coloane. Deci nu te gândi că la... Deci pătratice. Da. Și nu sare Ok. 2 Ok. 4 sau mai știu eu ce. Dar depinde unde vrei să dai mai departe. Dacă dai spre Politehnică sau spre Mate, acolo, da, acolo. La Nu examen. mă duc pe poli. Nu, acolo e altceva. Dar la BAC, nu se dă. Oricum, uită-te și tu puțin peste culegerea aia. Apropo, o mai pun încă o dată pe grup. Chiar hai să o și pun. Că poate nu toată lumea o mai aveți. Hai să mă gândesc unde e. Ești Păi este la documente, dacă e, adică aici, la documente, știu, dar trebuie să fac următoarea șmecherie. Mă fac că deschid o notă nouă. Așa, să-i dau partajare. Și așteptăm un pic. Deci la BAC o să văd numai pătratice, să înțeleg. Da. De-aia îți dau încă o dată culegerea. Ca să vezi ce a fost în ultimii 5 ani. Și Deci ar fi mai greu dacă ar da de 2 linii și 2 coloane decât 3 cu 3. aia e o veste proastă la Mate Info, să știi. Păi da. Deci dacă pică la BAC cu matrice cu 2 linii și 2 coloane la Mate Info, e o veste proastă. Da, aia din păcate, da. Că acolo sunt, mai e Hamilton Cayley, nu știu, vi l-a dat? Nu. Ok, și la analiză unde sunteți voi? Nu prea am făcut. La ce școală ești tu? Și asta. La Onicescu, octavă Onicescu. Tot în București, nu? Da. Și n-ați făcut, de ce n-ați spus? Stai că nu înțeleg. Că doamna nu prea s-a axat pe asta. Și pe ce s-a axat? Exerciții extrem de ușoare. Pe ușoare, dar uite că la un moment dat mi-ai dat o poză cu un sistem de ziceam eu că ce e cu ăsta, știi? Da, dar ne dă exerciții ușoare de obicei. Dar tu cât ai avut la evaluare națională? Cât ai avut? 9,80 la mate și 7,60 la română. 80 la mate? Tu ești cu sămânță rară, mă. Păi da, dar după m-am mutat, am fost prima oară la Jean Monnet și după m-am mutat mai aproape de casă. Da, nu. Păi ție o să-ți fie foarte ușor. Nu, bagă-te în culegerea aia care ți-am dat-o. Bagă-te în culegerea aia și o să vezi toate subiectele din ultimii 5 ani, ca să-ți faci ideea și mai clară, dacă nu te-ai uitat încă în culegere. Și atunci o să-ți dai seama cam ce se dă și ce se cere. În orice caz, baza o să o ai foarte solidă dacă înțelegi partea de la științele naturii și tehnologic. Deci, Da, pe aia nu înțeleg. asta o să fie o bază foarte solidă. Dar la Mate Info apar niște lucruri în plus și atunci ar fi bine ca să-ți faci cât de cât o idee din punctul ăsta. Nu-ți face griji, tu ai sămânță. La vară chiar nu vreau să mă gândesc că fac lucruri de genul acesta. Deci dacă ne auzim noi prin toamnă, după ce începem școala, în vara asta îți încarci și tu bateriile. În vară cred că o să lucrez cel mai probabil. Păi poți să lucrezi că ai culegerea mea, ai și materialele. Și Da, atunci tu poți să-ți pui la punct, poți să lucrezi variantele de la științele naturii și tehnologii. da. Bun, clasa. Ne vedem săptămâna viitoare. Spor! Pa, pa! Mulțumim. La revedere. La revedere!